Jandarmii mehedințeni și-au prezentat bilanțul pe anul 2016, au tras linie și au adunat, iar ceea ce a ieșit a fost pe plus. În anul în curs au scăzut infracțiunile, acest lucru fiind posibil și după triplarea misiunilor de patrulare în județ. Acoperirea cu dispozitive de ordine publică a cât mai multor localități din mediul urban și rural, cu o situație operativă deosebită. Pe linia asigurării și restabilirii ordinii publice, Inspectoratul de Jandarmi Județean Mehedinți a executat un număr de 1031 de misiuni de asigurare a ordinii publice, comparativ cu 428 în anul 2015, precum și 38 de restabilire a ordinii publice. În general, activitățile preventive au fost mai bine organizate, mai bine gândite, fapt ce a contribuit ca numărul infracțiunilor stradale să fie în scădere, numărul infracțiunilor de mare violență și de violență să fie în scădere, ceea ce este foarte bine, ceea ce înseamnă că și noastră, alături de structurile de poliție, a desfășurat activități în mai bune condiții. Anul 2016 a fost și cel al schimbărilor la nivelul conducerii Inspectoratului Județean de Jandarmi. Colonelul Eugen Țambra a fost mutat la conducerea Inspectoratului de Jandarmi Gorj, iar în locul său a fost împuternicit colonelul Daniel Manolea. Acum mulțumirile mele noi conduce, pe care văd că merge și propun acele performanțe mai bune și realizate în unitatea de timp mai bună în anul 2017. Probabil că vor mai fi unele lucruri care pot să se întâmple, la care principala noastră misiune este să asigurați ordinea și disciplina. Vreau să vă asigur cu numele meu și numele instituției pe care o reprezint de tot sprijinul și deschiderea către orice formă de colaborare în interesul comunității noastre. Totodată vă doresc un succes în anul 2017, rezultate și performanțe deosebite în activitatea pe care o desfășurați. Să păstrăm aceleași relații bune alături de Poliția Comunitară. Am avut echipe mixte foarte bine reprezentate. Vă urez succes în acest an și sper ca relațiile noastre, sunt convins că relațiile noastre vor rămâne același. Mult succes! De asemenea, Inspectoratul de Jandarmi Județean Mehedinți, alături de celelalte structuri ale Ministerului Afacerilor Interne, a asigurat cu prilejul alegerilor locale și parlamentare ordinea și liniștea publică la nivel județean pe întreaga perioadă a campaniilor electorale, pe timpul votării, protecției birourilor electorale, a secțiilor de votare, precum și securitatea pe timpul transportului și depozitării buletinelor de vot și a celorlalte materiale necesare votării.